Ei, salutare tuturor lumea, este Andrei și aș vrea să vă arăt cum să faceți voi, cum să vă spun, cum să filmezi. Nu contează. Nu contează. Hai să începem. Prima oară intrăm pe Google. Bine, aici se încarcă un videoclip. Mai ceva. Eu voi face ecranul un pic mai mic ca să ajung acolo. Să-l creez în film. Bun. Dacă nu vă apare Google din prima, scrieți Google. Bine, cred că știți. Intrați pe Google, o stați. Intrați pe Google. Ce faci? Cum mi-a rămas aia acolo. Bun, nu contează. Scrieți Bandicam. What the fuck is this? Bandicam. Apare. Ce? Dați aici download. Bine, nu vă poate apăra. Dați download Bandicam. Bine, eu l-am deja, deci puteți să o faceți voi. Dați download pentru cei care au Windows 7. Vă poate apăra. Pentru cei care au Windows 7 sau pentru cei care au Windows 8. Pentru cei care au Windows 8 sau 10 va apărea acolo. Opa. Așa. Și când vi s-a instalat, intrați pe Bandicam. Vă poate apărea asta. Ce e normal. Mie de obicei mi apare de rău. Și când ați intrat, vedeți aici. Da. Bun. Eu nu pot să dau aici la game, pentru că altfel de opresc filmarea. Și nu pot să mă duc nici acolo. Deci trebuie să găsiți voi undeva. Unde-i mă ăla? What the fuck? Deci, parcă, din câte ține minte, era la mod în scrijare, joc, parcă, nu țin. Audio se aude bine. Eu mi-am făcut așa, parcă aici nu știu aici. Nu-mi dau seama, nu mai țin minte. Parcă erau aici, nu mai țin minte. Erau aici sau aici. Nu, deci aici era. Și căutați setări. Și când vă dă, dați la... Când vă dă două rânduri așa și puteți să le mutați, dați la microfon amândouă. Și așa puteți. Și ca să vă faceți și un canal de YouTube. Stați puțin. Eu mi l-am făcut. Bun. Asta e încărcătoare. Da, am încărcat. Da, aici nu știam dacă filma sau nu. Da, și ca să vă creați contul de YouTube, dați puțin. Apropo, dacă vă apare asta, vă rog, dați un like. Da, mai sus. Intrați. Bine, eu pentru că sunt mai aici. Dați pe My Channel. Și vă apare undeva. Dați la Singing. Dați Singa. Dați pe contul vostru. Dați aici. Aici, la Sing Out. Dați acolo. Dați aici și vă logați. Sau pe Google. Mie mi-a mers totuși. Bun, cam atât a fost acest episod. Sper că v-a plăcut. Nu uitați să dați un like și subscribe.
este gratuit și pa!